10 martori vii, tot atâtea seminții, că-n poporul Israel Domnul și-a ales. Vameși, meșteri sau pescari, oameni pricepuți și mari, pe Iisus l-au ascultat, au crezut și-au înțeles. Petru, Iacov și Andrei, Ioan, Filip și Matei, vrei să fii și tu ca ei, ucenicul Domnului? Toma și Bartolomeu, Iacov, Simon și Tadeu, Iuda, da, chiar tu și eu, ucenicii Domnului. Și tu poți fi ucenic, chiar dacă acum ești mic. Oamenilor de Iisus să le povestești, binecuvântat vei fi, prieteni buni tu vei găsi, când pe Domnul îl slujești și aproapele-ți iubești.